Negocierea este cea mai profitabilă meserie. Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă ediție a Atelierului de Afaceri. Numele meu este Ionuț Mircea Oprea și săptămâna aceasta v-am pregătit un material despre tehnici de negociere și vânzări. Specialistul care ne va vorbi este Marian Rujoiu, manager și trainer la compania Extreme Training. Acesta ne învață câte ceva despre procesul de negociere. El ne va explica ce înseamnă negocierea, de ce avem nevoie să negociem și ne va da câteva ponturi înainte să transforme orice antreprenor într-un bun negociator. Marian Rujoiu vorbește despre aspecte de bază ale negocierii, de la inițierea comunicării între parteneri până la lucruri practice, cum ar fi așezarea la masă sau cum să negociezi cu un orgolios. Să-l ascultăm! Numele meu este Marian Rujoiu, sunt trainer manager în cadrul Extreme Training. Vom vorbi despre negociere. Sperăm să vă fie util materialul prezentat și să-l folosiți atât în viața de zi cu zi, dar mai ales ca întreprinzători în afacerea pe care o dezvoltați. Negocierea este cea mai profitabilă meserie, dintr-un simplu motiv. Generezi rata cea mai mare de profit pe intervalul cel mai scurt. Merită să negociezi pentru că de fiecare dată acumulezi o experiență unică. Acumulezi o experiență unică care îți va folosi în negocierile viitoare. În plus, la fiecare negociere înveți un lucru nou despre tine. La fel, tot negociind, vei învăța să-l citești mai repede pe interlocutor. Un bun negociator este acela care își folosește foarte bine talentele pe care le are. Deci are talentul de a asculta. Folosește-l în negociere. Ai talentul de a vorbi frumos. Folosește-l în negociere. Ai talentul de a găsi soluții inedite. Folosește-l în negociere. Din nefericire, în România se merge prea mult pe a corecta, să învățăm din greșeli. E ok, în fiecare negociere învățăm din greșeli să facem data viitoare mai bine. Dar înainte de asta, trebuie să ne potențăm punctele noastre tari și să le amplificăm, să le ducem la maxim. Comunicarea începe de când intri pe ușă. Câteva reguli minime pentru salut, așa tips and tricks. Când îi întindem mâna, o întindem dreaptă. Da, dreaptă. Nu așa, nu așa. Dreaptă. Asta înseamnă poziție de comunicare, dar nu de supunere. Supunerea este așa. Nu e bine nici așa. Nu e bine să ne ducem nici așa. Îl agresăm. Nu îi strângem mâna mai mult de 2-3 secunde. Eventual când ne spunem numele. Marian Rujoiu este numele meu, manager Extreme Training. Atât. Nu mai mult. Există multe tips and tricks, începând de la așezarea la masă, până la locul întâlnirii, data întâlnirii și așa mai departe. Așezarea la masă, care e importantă într-o negociere. Cum te poziționezi? Pur și simplu fizic, ai intrat într-o încăpere și trebuie să te așezi la masă. Dacă ar fi să considerăm, aceasta este camera, aici este ușa, aici este, să spunem, geam. Aici avem masa, care este cel mai bun loc în negociere. Cel mai bun loc nu este nici acesta, nici acesta, nici acesta. Aici este cel mai bun loc. Trebuie totdeauna să nu stăm cu spatele nici la geam, nici la ușă. E un factor de disconfort. Trebuie să ne alegem locul în sală, la masă, astfel încât să stăm cu spatele la ceva unde nu se întâmplă nimic în spate. E cel mai important pentru confortul tău ca negociator. Să nu fii surprinși când veți fi invitați la negociere și veți găsi singurul scaun liber aici. E clar, partenerul vrea să pună o semipresiune pe dumneavoastră, eventual mai deschide câte cineva din când în când această ușă, da? Eventual mai trece pe aici, iese pe un balcon, tocmai pentru a te perturba.
Dacă totuși ne-am trezit doar cu un scaun aici, găsim la un moment dat un pretext pentru a ne muta. Să-i arătăm ceva mai bine, să-i explicăm o situație și cereți permisiunea. Pot să mut scaunul puțin? Apoi, așezarea la masă. Dacă aceasta este masa și avem mai multe posibilități de așezare. Deci avem un scaun aici, un scaun aici, aici să spunem că avem 3 scaune, da, aici 2, 2, 2. Regula numărul 1, evită capul mesei. Capul mesei e acela care vrea să ia controlul și îl vei agresa pe partenerul tău. E posibil să-l găsești pe el în capul mesei tocmai pentru a te domina. Aceasta e cea mai puțin comunicantă. Capul mesei. Cea mai puțin comunicată. Este defensivă. La fel și aceasta este o poziție pe care trebuie să o evităm. Varianta de preferat este cea alăturată. 1. Deci asta este poziția numărul 1 pe care trebuie să o căutăm noi. Adică alături. Eventual cu scaunele puțin înclinate. Adică ceva de genul așa și așa. Poziția numărul 2 este aceasta pe colț. Deci căutăm un colț imediat lângă el. E o semi-comunicare. Se comunică din nou, există un semi-baraj. Nu mai există un baraj total de o parte și de cealaltă a mesei. Situația extrem de dificilă întâlnită în negocieri este aceea în care ai de-a face cu un orgolios. Și nu știi cum să-l iei pe ăsta să nu se supere, parcă nu te-ai dat nici înapoi că te calcă în picioare, parcă nu... Dacă te duci prea tare către el să nu reacționeze agresiv și practic ești într-o semi-dificultate aparent fără ieșire. Este doar aparent. Suntem într-un supermarket, da? Suntem distribuitori de la firma X, AB, firma AB să-i spunem. Suntem distribuitori de la firma AB și întâlnim pe șeful de raion foarte țâfnos, orgolios, care, știți, n-am timp, ia să vedem, da, o să vorbesc cu șeful, o să vedem, lăsați-mi oferta, mai scorțoș, așa, mai orgolios, nu știi cum să-l iei, ce să-i faci. Există un mic secret. Punctele slabe ale oamenilor sunt de cele mai multe ori prelungirea celor tari. Adică, are un orgoliu, foarte bine, nu încercăm nici să-i omorâm, nici nu ne retragem în spate, nici nu ne ducem în față. Îi folosim orgoliul. Adică, să presupunem că ne spune, nu vrea șeful nostru așa ceva. Atunci găsim replici de genul, nici o situație nu seamănă cu alta, dar de genul. Vă văd un om important. Cred că șeful dumneavoastră ține cont de părerea dumneavoastră. Dacă... Acesta este momentul în care afli dacă e orgolios. Și o să spună, da, cum să nu? Am înțeles. După ce ai intrat în discuție, l-ai convins și îl flatezi puțin, văd că vă pricepeți. Când avem de-a face cu orgolioși, le folosim orgoliul cât se poate de mult. Îi flatăm numai puțin, să nu devenim penibili. E simplu. Atunci când negociem cu orgolioșii, le folosim orgoliul în favoarea noastră.